Un stat fără justiție este un stat condamnat la corupție și haos. În Republica Moldova, sistemul de justiție protejează corupția în loc să apere drepturile cetățenilor. Justiția trebuie să fie un scut pentru oameni și o forță care protejează statul de cei care vor să-l captureze. Dar în societatea noastră vedem zi de zi aceleași acțiuni care umilesc cetățenii și distrug încrederea în instituțiile statului. De exemplu, reținerea pentru 72 de ore, un simulacru de justiție care doar înșală opinia publică fără niciun efect real. Arestul la domiciliu, o măsură care oferă infractorilor libertatea de a influența anchetele. Controlul judiciar, o formalitate care le deschide infractorilor calea spre impunitate. Fuga din Republica Moldova, un fenomen care demonstrează lipsa de control a sistemului judiciar. Aceasta este realitatea cu care se confruntă Republica Moldova. Cu sistemul actual, persoane care au furat milioane de euro trăiesc în libertate departe de consecințele fără de legilor comise. Vlad Plahotniuc, Ilan Șor, Vyacheslav Platon, Constantin Bodnar, Gheorghe Cafcaliuc, nume care au devenit simboluri ale unui sistem eșuat în care legea servește interesele corupților. Cazul Eugeniei Guțul, bașcana Găgăuziei, reținută recent pe aeroportul din Chișinău, pare să repete același scenariu. Noi, PNM, știm că doar o justiție corectă și funcțională poate face Republica Moldova eligibilă pentru adevărata integrare europeană. Noi, Partidul Național Moldovenesc, propunem măsuri clare și decisive pentru a construi o justiție puternică. Reformarea completă a justiției pentru transparență, eficiență și imparțialitate. Arest preventiv real pentru toți cei acuzați de corupție, fără excepții și fără favoruri. Confiscarea averilor celor care s-au îmbogățit ilegal pentru ca fiecare leu furat din banii publici să fie recuperat. Interdicția de a părăsi Republica Moldova pentru cei acuzați de crime grave pentru a le împiedica fuga din fața legii. Noi, PNM, suntem vocea celor care cer dreptate. Imaginați-vă o societate unde actualul sistem este doborât, legea protejează cetățeanul, iar hoții sunt pedepsiți. Vino în echipa noastră să construim împreună acest tip de societate. Înscrie-te în Partidul Național Moldovenesc și fii parte a schimbării reale de care toți avem nevoie. Justiția corectă este cheia spre dezvoltare, iar viitorul european începe cu un sistem care funcționează.